Bună! Aceasta este Miruna, o fată cu o viață superbă, pentru că cine nu s-ar bucura dacă ar avea o coadă de sirenă? Atunci... Ce bine este viața aici, când te scalzi în fiecare zi, ca fiind regina, adică viitoarea regină a unui palat de apă, adică, na, sunt sirenă până la urma urmei, cine nu și-ar dori să fie o sirenă. N-ar trebui să mă vadă nimeni, dar la cât de îndemânatică sunt eu, pot să mă vadă chiar și o tonă de oameni. E așa luxoasă această viață, îmi place foarte mult. Aceasta, dacă ieșea pentru, să zicem, un minut, se transforma în om. Dar, după cum vedeți, nu prea vrea să facă aceasta. Ok, cred că astăzi este ziua în care vreau să fac și eu ceva ce trebuia de mult să fac. Să încerc și eu viața oamenilor, pentru că cel mai mult părinții mei fac asta. Eu nu prea sunt, cum s-ar spune, educată, adică nu prea sunt învățată cu viața de oameni, dar hai să vedem, poate nu e chiar atâta de rău. Wow, ce se întâmplă? Wow, nu vine să cred în ce tocmai m-am transformat! E cel mai frumos lucru fără suflă dată să am picioare, dar că nu prea pot. Ar trebui să mă mai învăț să amețesc un pic. Ok, cred că ar trebui. Ok, acum vreau să văd și eu lumea. Ups, nu prea vreau apă, pentru că e așa frumoasă viața aceasta. Ok, hai să vedem cam ce avem pe aici. Wow, restaurantul acesta este atât de frumos să mă pun la o masă, dar nu prea văd să fie cineva, adică vreau să mănânc și eu ceva. Ce este asta? Poate chiar e gustoasă, nu știu. Haideți să încerc. Este atât de gustos, nu vine să cred că n-am încercat asta niciodată. Am stat cam mult, s-a făcut deja foarte seară. Ok, pa, picioare! Viața de sirenă normală, nu mă miră. Totuși, e frumoasă și aceasta. O să plec la somn, o să aștept până dimineața. O să am grijă, pentru că de data asta sunt singură și nu prea vreau să mă vadă cineva, sincer. Așa că o să am grijă. Ok, o să plec și o să mă culc. Cred că nu v-am spus. Mulți oameni caută sirenele să vadă dacă sunt reale și aproape toată lumea știe despre noi, dar niciodată nu ne-a văzut, așa că... nu, ce a fost asta? Ok, noapte bună! M-am cam pierdut, nu prea mai știu pe unde să merg acasă. Cred că o să dorm aici. Oh my god, aia e cumva o sirenă? Nu, n-are cum să fie o sirenă, e imposibil. Sunt căutate de atâta timp. Trebuie numai decât să-i fac câteva poze. E incredibil ceea ce am văzut și ce fac acum. Trebuie să le spun. Chiar și mamei, tuturor oamenilor trebuie să le spun. E imposibil așa ceva. Wow. Acum o să plec și o să-mi găsesc casa mai departe. Sper să nu afle acea sirenă. De ce nu se mai vede? O să devin așa bogat, o să am atâția bani. O să fiu cea mai bogată. Abia aștept să le dau pozele. Like PT, party at 2.